Atunci când ți-am spus a sfârșit, un cuvânt nu ți-am spus. Că nu știu de unde puterea am avut și-am zâmbit când te-ai dus. Dar azi, când din visul urât mă trezesc și nu văd decât golul rămas, mă întreb fără tine cum am să trăiesc, mă întreb cum am putut să te las. Nu se poate să ia altcineva tot ce aveam eu mai bun. Nu se poate. Special pentru domnul Relu Baron, invitatul nostru din această seară. Nu se poate. Deși mi-a luat tot, îi dau tot ce mai vrea. Că totul nu înseamnă nimic, nici așa. Dar să-mi lași neznădejdea drept ultimul pas și să nu fii cu mine în ultimul ceas. Nu se poate. Nu te las, nu te las. Să vă fie de bine și vă mai așteptăm și altă dată. Sper că v-a plăcut programul nostru artistic. Foarte mult. Iubi, e vreo problemă? Laura? Mă scuzați. Deci, aș dori dacă se poate să-mi achitați și mie nota, nu? De altă dată trebuie să fac asta. Dacă mai doriți ceva să consumați, nu nicio problemă, e colegul meu care vă servește. Cred că e o greșeală aici. La zerouri. Acolo, la... Nu există. 3.200.000. Asta face. Calculați și dumneavoastră. 3.200.000. Atâta face ce au mâncat două persoane. Deci, mai calculăm o dată, o secundă. Nicio problemă. Asta e votat așa. Un 50 la 90.000, cu 50 whisky, face 130. Un foie gras, 2, 80. Gustare caldă, 3,30. Șampanie Franța, 1.800.000, face 230. Pardon, în continuare. Chateaubriand 200, Valdostana 180, Pinot Noir de vinotecă 500.000, eu v-am spus, n-ar vrut să mă ascultați. Se face 3,60, cu 2 înghețate și cu 2 cafele, vine fix 3.200.000. Și nu mai pun ca jignit și pe doamna Laura, care v-a cântat așa frumos. Vă supărați că vă întreb. Dar ce prețuri practicați dumneavoastră aici? Deci, prețul de restaurant, care le aveți și dumneavoastră pe listă, decât că pe listă ele nu e trecute la porție, e trecute la gramaj. Ne scuzați. Auzi? Și dacă spun că n-am atâția bani la mine? Nu îmi spuneți asta, vă rog eu frumos. Pune în casă cum ar veni. Nu vine mie să cred, nu să găsiți un domn. Eu doar întreb, ce faceți? Deci ce fac eu dacă mi-ar spune că m-aș face că n-am auzit? Nu vi s-a mai întâmplat? Sigur, s-a mai întâmplat, știți, mai vine câte un client cunoscut, s-a închis, să face că n-are... Dar nu s-a întâmplat niciodată, Doamne ferește, să nu s-a achite. Aha. Auzi? Te super dacă spun că sunt într-un rahat mare de tot? Nu spuneți asta, vă rog eu frumos, să nu-mi spuneți asta. Uite, eu și soția mea lucrăm amândoi. Păi ce vrei, dumneata, să mă super pe mine, și nu câștigăm într-o lună cât îmi cer dumneata în seara asta. Păi și atunci cum venim noi, domnule, la restaurant? Hă? Am greșit. Păi dacă am greșit, ce nasol, că greșeala se plătește.
Poftim, acum vă mai costă și ceașca 50.000 și ați făcut-o și pe doamna să plângă, să poate. Nu știu că o să coste atât de mult, na. Hai să fim oameni, hai să ne înțelegem. Îți achit în câteva tranșe. Dom'le, dar ce am pene pe spate, scrie fraier pe mine, domnule? Uite, am 500.000 de lei la mine, am venit cu ei, ți ofer. De unde să fac eu rost de 3 milioane acum? Ce să fac? Dacă începem botonul ăsta, să știți că discutăm altfel. Niciun ton, îți explic o situație. Sandule, ia cheamă încoace pe Mugură și pe Andone, mă. Iubi, știi cum facem? Vinde mâine mașina de spălat. O vindem pe măta, mașina de spate stricată. Iartă-mă, te rog, iubi, iartă-mă, te rog, o iau și o razna câteodată, te rog frumos, n-am. Deci ce facem acum? Alo, ce facem? Ne prinde dimineața aici, achităm nota aia sau ce facem? Băi, Sandule, ai zis că îmi trimei și mie doi băieți, mă. Aici era. Deci hai, să nu iasă cu balamul, că e păcat. Ia mâna după el! Lasă-mă, te rog, dom'le, lasă-mă să spun ce s-a întâmplat, te rog frumos. Dom'le, eu și soția mea împlinim astăzi 10 ani de căsătorie și am zis să ieșim și noi la un restaurant, pentru că în general nu ne putem permite. Eu sunt profesor de liceu, soția mea e laborantă, vă dați seama ce lefuri amărâte avem. E adevărat, am greșit, mi-am calculat greșit posibilitățile, e adevărat, dar, dom'le, pentru femeie contează, poate ieși dumneata însurat și știi ce e aia. Uite cum facem. Dumnezeu rămâne aici, iar tu te duci unde știi, dar vii cu bani într-o oră. Unde să mă duc, dom'le? Unde să mă duc? La miezul nopții să fac rost de 3 milioane? De unde Dumnezeu să fac? Până mi-a dat ce să fac? Să dau un cap la oameni? Să fur, să omor? Să sparg o bancă? Îl pognim? Rulade! Vino la tata încă. Stai o secundă, barone, că avem o Hai, problemă aici. mă, vino încoace, mă, freceată, vino încoace. Spuneți. Bag-o la mine pe notă, te rog frumos. Bagă. Pe ochii mei, barone, să-mi sară ochii, dar nu merită ăștia doi să le faci și ei să dumneata? Mă, păi sunt doi prăpădiți, mă, lasă-mă. Hai că ți-a avut o baftă în seara asta. E în regulă, băie, s-a achitat. Cum s-a achitat? Păi s-a achitat, că e baronul în toane bune. Altă dată când mai veniți la restaurant să veniți cu bani. Că dacă s-o ocupa băieții mei de moaca dumitale, dădeai la dentist să săreacă afacerile, băi! Ho, ho. Cum am putut să ajung în situația asta? Asta mă întreb și eu. Vreți să vă spun? E o poveste lungă? Depinde. Pot să mai conduc câțiva pași. Nu crezi că ar fi cazul să începem să ne tutuim? După doar 10 ani de căsătorie, cam repede. Lasă bancurile și dai drumul. Bine, să o luăm cu începutul. 17 ani. Urăsc vârsta asta. Îi urăsc pe elevii mei. Până acum 10 zile, viața mea arăta cam așa. În fiecare dimineață, aceleași fețe pline de coșuri. Le-am numărat. Am 246 de coșuri între 10 și 197 între 11. Cescu, îmi permis să te deranjez puțin? Ascultă. Eu țin la tine, dar tu ții la mine? De ce ești supărat? V-am rugat să vă închideți telefoanele mobile. S-a înțeles? Dar ce am zis? Am zis că ești penală, fiindcă te-ai machiat și te spărgeai în figuri cu șchiopul. Uneori începeam să gândesc cu vocabularul lor. Școala era nașpa, lova subțire, orele n-aveau niciun fan, viața mea era de cacao. Pucescu, vrei să fii băiat marfă și să-mi acorzi o clipă de atenție? Ce? Cu 20 de ani în urmă, fusesem și eu de vârsta lor. Dar pe vremea mea se făcea școală, nu glumă. Poeții secolului al XIX-lea au meritul de a fi sezizat printre primii existența contradicțiilor antagonice din sânul societății capitaliste. Ce fel de contradicții au sezizat poeții secolului al XIX-lea? Antagonice. Dăm exemplu titlul unui poem în care se sezizează aceste contradicții. Astăzi predau literatura română la acest liceu prestigios, unde nu sunt primiți decât elevi de o anumită ținută.
Tocmai am publicat primul meu volum de proză. O colecție de 10 novele într-un tiraj minuscul. Totul pe banii mei. De-abia mai adunam ceva mărunțiși pentru un bilet de tramvai, dar eram mândru să-mi văd opera expusă în librărie. Amabil, era aici o carte Nimeni nu moare pe gratis. S-a epuizat? Bătaia a fost pe ea, domne. S-au vândut fix 3 exemplare. Și restul? Pe le-am de retur la editură. De ce? Păi dacă nu e cerere... Pe cum de cerere? Eu cer, de exemplu. Acum gata, le-am dat retur. De ce, domnule? Îți mâncau aerul, n-aveai loc de ele? Tobitocul de la librărie a murit a doua zi. L-am ucis în chinuri groaznice la pagina 3 a romanului la care începusem să lucrez. Punct și de la capăt. Partea proastă era că mă împotmolisem la această frază și de zile întregi, cu toate eforturile, nu reușeam să trec mai departe. Iar ascultați muzică de Crăciun? Suntem în septembrie. Cunoaștem. Dar cu unul ca tine în casă care ne mănâncă pensia, nu sunt sigur dacă mai ai avut Crăciunul. Porcăria aia pe care mi-a lăsat în frigider era pensia ta? Porcăria asta muncim, mă, tată, să o facă. Pentru că nu te-ai dus în atache să cumperi nimic. Dar scriitorul ce treabă are, dragă? Cu mine vorbești? Da, cu tine. Cu care mi-ai citit cartea? O să o citesc, n-avea nicio grijă. Când? Când o să termin pasta, care o citesc acum. Eu m-am uitat prin ea, e foarte frumoasă. Te-a întrebat cineva ceva? Eram o familie unită care trăia un Crăciun perpetu. Afară însă mă aștepta Vera. Vera avea o singură pasiune, copiii altora. Mă duc să-l bat în pătuț, o să vă rog să nu vorbiți tare câteva minute până se ațipește, da? Nu știu de ce a fost foarte agitat săptămâna asta. Vai, dar e o dulceață. Nu simți nimic când veți așa o bucățică. Iar începem. Ce-ai zis? E foarte scump. Mă crezi tâmpită? Vrei să mă jignești de fața cu prietenii mei? Știu exact ce ai spus, că iar începem. Ce începem? Discuțiile astea cu care nu poți să le suport în public. Nu-ți place în public? Ai acasă. Ai o casă în care să ne mutăm împreună? De ce? Pentru că lasă-mă în pace, pentru că nu ești în stare. Nici să mai de nevasta, nici să facem un copil împreună. Vera, nu exagera și... Dacă la tine maturi, înseamnă tot tâmbălău ăsta. Nene, vreau și un bebe, vreau și ți-l cumpăr, vreau și un bebe să mă joc cu el. Du-l un colo de treabă. Hai că ăștia te suritii. Cum, uite, acum vreau un bebe. Ești chiar uite. Și mai du-te și... Du-te și în pizda, mă! Uite că ai trezit și să-mi faci, mă! Era sfârșitul relației mele de 2 ani cu Vera. Singura femeie care și-a dorit vreodată un copil de la mine. Numai că eu aveam deja vreo 100 la școală și toți mă călcau pe nervi. În special unul dintre ei. Robert! Bă, te-ai dat la fetița asta? Te-am spart tu-s morții, mă. Ba da, Robert, să știi că s-a dat la mine și m-a amenințat. Ești mâncat, mă! Bă, ești mâncat, mă! Bă, ești mâncat, mă, ești mâncat! Robert era foarte la modă în școală. Toate fetele între a 9-a și a 11-a îl adorau. Din fericire venea la ore din an în pas și atunci mai mult drogat. Eu, ca diriginte, preferam să-l văd cât mai rar. Direcția însă făcea presiuni să nu-l mai vadă deloc. Auzi, profu? Și că ăștia vrea să mă dea afară din liceu. Care-i treaba? Nu știu, Robert, voi fi făcut ceva. Profu, dar tu nu mă lași, corect? Nu ești tu pretenar cu mine? Eu ce pot să fac dacă tu nu-ți bagi mințile în cap? Fii atent să spun care e mersul. Dacă ăștia mă bulesc pe mine și dacă tu îi lași să mă bulească sau pui botul, atunci eu nu te mai consider pretenar cu mine. Și atunci eu vin la tine și te tai ca pe cremvuș, mă. Corect? Zi dacă nu-i corect. O să mă gândesc. Mi-am dat seama brusc că un tânăr, în anii săi de formare, este un obiect fragil și că unele sancțiuni pripite îl pot traumatiza pentru tot restul vieții. Robert merita o șansă să-și continue studiile. Am insistat la director să mă lase să am o întrevedere cu părinții băiatului și l-am somat pe Robert să-i trimite la școală. Devenisem aproape curios să aflu cum arată familia unei asemenea pramati. Știi cum uneori în viață se deschide o ușă și dintr-o dată nimic nu mai e ca înainte. Imaginează-ți ușa clasei a 10-a B.
Domnul profesor Gorea? Da. Sunt sora lui Robert Dobrovicescu. Trebuiau să vină părinții mei, dar sunt plecați în București și atunci am zis să vin eu. Îmi pare bine de cunoștință, Ovidiu Gorea. Diana Dobrovicescu. Sora lui Robert. Luați loc. Mulțumesc, dar n-aș vrea să stați nici dumneavoastră în picioare. N-am știut că Robert... Deci, ce tip de contradicții au sesizat poeții secolului XIX? Antagonice. Poftim? N-am înțeles întrebarea. Întrebam care ar fi problema cu fratele meu. Problema cu Robert. Problema cu Robert... Adică nu ar fi chiar o problemă... Adică... Nu prea v-ați pregătit. Și așa, deci, sunteți sora lui Robert. Da. Să-mi spuneți dacă a făcut prostii. E și un temperament mai... Poate că ar trebui calmat un pic, totuși. Dar, mă rog, e și vârsta. Apoi dacă la vârsta asta nu faci prostii, apoi când să faci prostii... Profu, pot să văd și eu dacă nu mi-am uitat mobilul în bancă? Nu bucesc, că n-ai uitat nicio mobil în nicio bancă și ai dispărut în clipa asta. Te-ai dus? Trebuie să-i ții din scurt, altfel te încalecă. Așa, deci, sora lui Robert. Studentă? Sunt fotomodel și fac o școală de manechine. Evident. Pentru cineva ca dumneata, ăsta e viitorul. Zic ca dumneata în sensul de... Nu că n-ai putea face o meserie serioasă. Nu spun prin asta că moda ar fi o chestie neserioasă, Doamne ferește, decât că nu cere niciun pic de școală. Deci dumneavoastră faceți un fel de școală, dacă am înțeles bine. M-am încurcat, nu? Un pic. Oboseala. Am scris toată noaptea. Lucrez la un roman. Sunteți și scriitor? Cam, da. Mai bine zis, sunt și profesor. Învățământul practic mai mult din pasiune. Pentru mine copiii sunt un material extraordinar. Îmi place să lucrez cu ei. Așa, deci... Sora lui Robert. Și ce cărți ați scris până acum? Multe. Întâmplător am la mine un exemplar din ultimul meu volum. Pot să vi-l ofer cu dedicație. Nu, stați, că nu știu dacă pot să... Plăcere de partea mea. Fată, fii sănătoasă. Nu știi ce pierzi. Iartă, m-am avut ședință la scriitor la Uniune. N-am putut să scap mai repede. Tocmai mă pregăteam să plec. Ce să fac? Dacă aveam numărul, te sunam. Îmi pare așa de bine că ai venit. Să nu mai plecați fără să plătiți. Ce a zis? Nimic. Hai să nu mai stăm aici. Știu o pizzerie bună în apropiere. Și pizzerie, domnule, hai să mergem în discotecă. Ce discotecă? La Why Not? E un bairan sponsorizat de o firmă de paste de dinți. Păi și ne primesc pe noi acolo. Dar cum să nu? Doar am făcut o reclamă pentru ei. Fugim până la metrou? Metrou? Bine ați venit la partiul promoțional Dominant, unde oamenii cu dinți bestial beau bestial, dansează bestial și se simt bestial.
intrarea, 3 campari oranji, un pachet de țigări și 2 cafele. Spărsesem deja chenzina cu care venisem decis să o fac plată o noapte întreagă. Domnul dorește ceva? Nu mai doream decât o minune de la Dumnezeu. Și acum, concursul nostru bestial, pentru care firma Domident oferă un premiu de 3 milioane de lei cuplului câștigător. Este vorba de dansul cu portocala! Concurăm? Te simți în stare? Dacă îmi spui cum se face asta, da. Poziția de începere. Perechile își fixează portocala cu fruntea. De-a lungul dansului, orice s-ar întâmpla, ea trebuie împiedicată să cadă pe podea. Nu se folosește decât corpul. Cei care vor încerca să o atingă cu mâna vor fi descalificați. Knowing that in that same place, in happier days, I used to drink whiskey, never sit alone. Shattered dreams confuse me. Sunset melts in juice. Strange how this fast fallen night smells of blues. Love that bitch, she left me. Got herself a young rich orange's lover. I spit on his Harvard style shiny shoes. Hey, orange juice kid, enjoy her poisonous body for me. Yes, În sfârșit, avem o pereche câștigătoare care va beneficia de cei 3 milioane de lei oferiți de Domident. Nu a fost să fie. Dar ceva? Ce pretext puteam găsi pentru a pleca brusc de la o petrecere Domident? O durere de măsea. Logic, nu? Și dacă nu m-a crezut, să fie sănătoasă. Concluzia serii era una singură. Fetele din ziua de azi costă prea scump. Am decis să las baltă prostiile și să mă ocup mai serios de roman. Vino repede, vorbește tati la televizor. Ce? Hai. Mă auziți? Alo? Alo, se aude? Alo? Da, vă auzim foarte bine. Puneți întrebarea. Ce faci, domnule, iar te dai în spectacol? Întrebări de pensii. Întrebarea mea este, cu toată considerația, dacă dumnealor consideră că așa trebuie să meargă lucrurile în țara asta, domnule. Așa cum? Păi așa cum merg. Domnule Gorea, tema emisiunii noastre este reforma fiscală. Puneți, vă rog, o întrebare la obiect, da? Păi la obiect. Că tot merg brambura în țara asta, domnule. Dă și cum consideră. Vă mulțumesc pentru întrebare. Nu că aș mai avea de pus o întrebare pentru... Vom reveni în studio după o scurtă pauză de publicitate. Iar te-ai făcut de râs. Aiurea, e clar că nu le-a convenit întrebarea. Nu le place să-i pui la punct. Pensi, libera di seară? Ia uite! Nici nu ți-au căzut dinții de lapte. La mine sau la tine? Domident. Oriunde. Ce te uiți? O pasă de vis nu ești în stare să duci în casă. Avituț, publicitate.
La mine sau la tine? Domiten. Oriunde. Oriunde. Hello? Diana? Ovidiu la telefon. Ovidiu Gorea. Profesorul de roman al lui Robert. Iartă-mă, te-am trezit din somn. Nu-ți amintești? Am fost împreună la o petrecere cu pastă de dinți. Da, m-am apucat asta, exact. Exact. Vreau să spun că te-am văzut la televizor în reclamă. Nu, serios, mi s-a părut foarte reușită. Sigur, sigur. Da, te lasă dormi și mai vorbim noi, sigur. Somn ușor. De curiozitate vreau să te întreb, ai avut timp să te uiți un pic pe cartea mea? Pe cuvântul tău? Ai citit-o? Aveam 4 cititori pe lumea asta și unul dintre ei era Diana. Îmi miroseam cei mai frumoși ani în fața unei mașini de scris, în timp ce undeva afară exista o ființă specială pentru care merita să lupți. Cineva, acolo sus, mă iubea. Trebuia să fac pe dracu în patru să obțin niște bani adevărați cu care să o invit în oraș. Nu mai puteam permite să mă fac de puțin respect, ce dracu. Iar la runci a doua zi, o carte bună, te bucură toată viața. Îmi calculasem să vând vreo 100 de exemplare. După primele 2 ore scăzusem prețul la jumătate. Până și cerșetorii de pe trotuarul de vis-a-vis se descurcau mai bine decât mine. Ești ciumec? Pardon? Hai, vii hoitul de aici. Aveți vreo problemă cu mine? Asta nu-i zona ta, mamilogule. Aici e zona lui Gigi Petone. Produs la Gigi Petone? Nu cunosc. Hai să bă, prăpăditule. Păi, e un loc public și am tot dreptul să... Cafeneaua scriitorilor. Un loc pe care de regulă prefer să-l evit. Pe majoritatea dintre bețivii ăștia jalnici fusesem obligat să-i studiez în liceu. Erau poeții epocii de aur, care sezizaseră primii contradicțiile antagonice dintre vodka sovietică și șprițul românesc. Dar asta era. În situația în care mă găseam, orgoliul trebuia dat la o parte. Rezobați cât e caldă. Domnule Crenoc, dacă îmi permiteți. Zi-mă că-ți permit. Vă admir opera de foarte mulți ani și... Da, și vrei o dedicație? Nu. N-am pix. Aș vrea să-mi citiți și mie un volumaș și să-mi spuneți o părere sinceră. Da? Dar nu să am timp decât după 1 decembrie. Mă rog, lasă-mă. Și dacă mai vrea cineva, costă 30.000 de lei. Păi ce? Tu vrei să vizi aici la scriitori? Știți, noi ăștia debutanții ne descurcăm mai greu. Voi vă descurcați greu? Asta e curva. Păi eu cu 17 volume în spate, 10 de premii și texte care sunt și astăzi în programa școlare, eu beau și mănânc în bomba asta. Și că pe credit, că n-am bani să plătesc prietenii mei la fel. Și vin puțoi din generația voastră să se plângă. Și aveți și tupeu să cereți unor mari scriitori aici de față să vă dea bani pe broșuricile voastre bășiroase. Tu știi ce mai că cu voi 90-iști ăștia? Da? Ia uite! Sus clasicii! Trăiască Eminescu! Postmodernii! La Buda! Maestre, dă și tu o vodcă lui băiatul contra la un poem. Cum adică nu... Poate n-ai auzit de mine, eu sunt poetul Gării de Nord. Vino, că nu te mușc.
Atunci eu sunt prozatorul liceului 22. Am văzut. Ai scris o carte, e bine. Acum dă și tu o vodcă la un confrate. Cea mai ieftină, cea mai proastă. Și eu îți recit o poezie de-a mea. Unde ați publicat? Am eu o meclă de prost care se încurcă pe la editură. Nu, domne, eu ce fac? Recit poemul pe 50 de vodcă. Uite așa, să-mi stea mie în gât, dar nu să-ți placă ție. Poetul Gării de Nord. Da? Titlu. Poemul unui om care se trezește într-o dimineață și își dă seama că e cam belită. Ascult. În odaia strâmtă, pe un pat diform, zac strivit în perne de un pumn enorm. Asta e? Asta e. Nu-i rea. Ești dur la critică, mai am una. Spune. Da, să mai sară o vodcă. Titlu. Poemul unei fete pe care am întâlnit-o în tramvaiul 44 și la care n-a mers vrăjeala. Surâsul fetei din tramvai m-a fermecat definitiv. Am încă o dramă la activ, exact ca domnul Ion Susai. Cine e domnul Ion Susai? O prietenă mea, nu știi tu. Mai zi. Nu, atât. Gata. Astea două poemele am. Doar două? Că tu nu-i fi vreun Tolstoi. E adevărat. De ce novele nu fac chiar cât Război și Pace? Auzi? Cu cât dai telenovelele alea? 3.000 bucata, exact. Chiar mai ieftin decât o vodcă. Le iau pe toate 10. Dacă îți permiți asta, de ce cerșești o vodcă? Bă, eu astă seară cerșesc cu o vodcă, fiindcă mie astă seară mi-e sete. De obicei recit pe bani. Nu-mi venea să cred. Omul scotea pe lună de 5 ori salariul meu de profesor. Seara, dacă avea poftă, își putea permite orice restaurant scump. Trăia mai bine decât majoritatea cunoscuților mei din 2 poezioare, care nici măcar nu erau ale lui. Adică, Nu l-ai scris dumneata? Nu prea. Poetul Gării de Nord m-a trimis la un anume domn Pavel Puiuț, zis și Pepe, despre care nu mi-a spus decât că e, citez, cel mai om deștept din lume. M-a sfătuit să-i arăt cartea mea și să-i cer ajutorul. Intrați, vă rog, am cafea, vă rog. Fiți amabilă. Îl caut pe domnul Pavel Puiuț. Îl găsiți în birou. Intră! Bine, rezolvați imediat. Am fost îndrumat cu dumneavoastră. Știu, bețivul ăla de la gara te-a trimis. Doamne, nu văd la ce te-aș putea folosi. Aș vrea să vă arăt o carte. Este un volum de novele. E scriitor? Debutant. Și care e problema? Problema e că nu prea se vând și aș avea nevoie să vând urgent vreo 100 de exemplare. Ia-ți gândul. Deci nu... Nici o șansă. A venit domnul Piedon. Să aștept o secundă. Înțeleg că ai nevoie de bani. Știi cu ce mă ocup eu aici? Nu, chiar... În sfârșit, fiind vorba de o fundație, bănuiesc că sprijiniți anumite proiecte culturale. Atâta perspicacitate mă emoționează. Vino cu mine. Ia loc pe canapea. Piedone, un lot nou? 5 bucăți, maestre, numai pulpă. Așteaptă afară. Cât plătiți? 20% pe fiecare text, ca și data trecută, nu? La banii ăștia nici n-ar trebui să stau de vorbă cu voi. Am suflet de mamă, ce să fac? Iruna! Treci și scrie. Hai, mă, prăpădiților, mă, să vă văd la defilare. Câte unul, bă, că vă sparg! Și cât m-au bătut, și cât m-au chinuit. Da. Dă-i ceva, că a făcut părnaie pe vremea lui Ceaușescu. Trebuie să fiți nebuni.
Nu vede un ban și riscă să ia și bătaie pentru anticomunist primar. Îmbrăcați frumos în rochie de mireasă și o trimiteți pe la biserici cu poza lui bărbasul care tocmai s-a prăpădit. Scrie: soțul meu vine imediat. S-a dus până la domnul și mi-a zis să-l aștept aici. Hai, următorul! Este un artist, ceva. Regizor de film. Îi faceți un carton pe care să scrie: pe vremea lui Ceaușescu eram regizor și făceam filme. Astăzi Sergiu e senator, iar eu sunt șomer și grav bolnav. Maestre, ești marfă de marfă de marfă. Altul! Copil bolnav de SIDA? SIDA nu merge în România. La noi se moare de gripă. Știe să cânte? Știi, bă, să cânti? Știe că ar fi roia peste cocoașe. Bun! Îi fac un cântecel de orfelinat pe care să-l zic în metro. Primești textul când vii cu bani. Mai departe. Pensionari în firmă. Ca 3/4 din populație. Uniformă, decorații, cârje. Îl chiorești cu o minge de ping-pong și îi dai o tabliță. Ochiul și piciorul meu au rămas la Stalingrad. Gravidă în luna 7. Îi dai un cărucior de copil în care să plimbe o păpușă. Păpușa să fie vai de capul ei. Text. Măcar ăsta mic o să trăiască. Să trăiești, domn Pepe, ești mare artist. Știu, mă. Hai că am fugit, că văd că te mai așteptă cineva. Miruna, condupe, domnul. Te plec în 5 minute, anunță șoferul. Bine, vorbim de niște proiecte culturale și te-am întrerupt. Cred că am greșit adresa. Vă rog să mă iertați. Dacă stau să mă gândesc bine, poate n-ai greșită. Te las undeva? Meseria asta nu exista. Eu am inventat-o. De cerșetor? De textier pentru cerșetori. Sigur, nu scriu lucrări ample ca dumneata, dar ale mele au un avantaj. Se vând. Uite, vezi? Ăștia sunt prăpădiții. Liber profesioniști, dacă vrei. Nu organizează nimeni, nu câștigă mai nimic și sunt inutili pentru societate. Cam ca dumneata. Uite, îl vezi pe ăla de acolo? Violonist necăjit, care nici nu mai cântă, de disperat ce e. Sfâșietor. Poartă-i că n-a cântat niciodată. Habar n-are săracul. Nici vioara nu știa să o țină pe genunchi. Eu l-am învățat. Dar uite că oamenii îi dă. Cât poți să dea? Nu o să-ți vină să crezi. În câteva ore adună o mică avere. Domnul Piedone, l-ai cunoscut. Trece de 2 ori pe zi prin zonă și face colecta. Chiar și poliția vine să-și ia dreptul. Asta se cheamă cerșetorie organizată. Mi se pare o rușine. Când ești mărunt? Nu-i rușine să ceri. Rușine e să nu primești. Uite, statul român cerșește de ani de zile prin Europa, prin America și nu-i dă nimeni nimic. Păi ce să le fac, dom'le, dacă lucrează cu amatori? Ia fi atent la domnul ăsta. Nu vă supărați. Știu că e penibil, dar n-ați putea să-mi împrumutați 50.000. Problema e că am o urgență și aparatul ăsta e defect și n-am ce să fac, trebuie să iau un taxi. Vezi, nu totdeauna trebuie să te îmbraci în zdrențe ca să primești pomana. Ăsta e un lucru pe care din guvern nu l-au înțeles încă. Dați-mi numărul dumneavoastră de telefon pentru a vă putea rambursa. Când apar astfel de situații, oameni suntem. Nu, vă rog, dar nu e nicio problemă. La revedere. De câți bani ziceai că ai nevoie? 2-3 milioane. Urgent? Sâmbătă. Ești dispus să faci ceva ca să-i obții? Adică să devin cerșetor cu carte de credit? Nu. Tocmai, fără carte de credit. Și ce e și mai interesant, în locul tău m-aș gândi serios la chestia asta, fără să trebuiască să-i ceri. Nu te-a preocupat niciodată mecanismul milei? E un domeniu pasionant. Care e motorașul ăla secret ce declanșează compasiunea în oameni? Îți spun eu, totdeauna o poveste. Dacă mâna e întinsă nu spune o poveste, pomana nu vine. Am câteva idei noi pe care n-am apucat încă să le experimentez. Mi-a lipsit un interpret. Dumneata ai exact fața care îmi trebuie și mai e o calitate. Ești cam trist. Dacă accepti să intri într-o combinație de-a mea și dacă respecti regulile, îți garantez că până sâmbătă obții chiar mai mult decât ai nevoie.
Gândește-te bine și dă-mi un telefon. Sună, iubitule. Sunt singură și te doresc. Aș vrea să fim împreună, să petrecem clipe de neuitat. Sună și toate fanteziile tale vor deveni realitate. Sună la domnul Pavel Puiuț și voi fi a ta. Pucescu? Adu-mi telefonul mobil, te rog. Dar de ce, profu, că nu vorbeam? Vorbeam eu. Adu-mi veci. Cum formezi un număr? Da, eu. Da, domnule, ce-ai hotărât? Și iată răspunsul câștigător. Mă bucur să colaborăm. Acum ascultă-mă cu atenție. O ții minte pe domnișoara pe care ai cunoscut-o la mine în birou? Bună seara. Eu sunt Ovidiu Gore. Mirul ăsta. Mergem? Bună ziua. Acolo. Drept înainte. Nu te repezi. Vreo 2 ore o să tot tragem de ele. Zi și tu ceva, fă conversații. De câți ani a rămas că suntem căsătoriți? De 10. Dar asta nu înseamnă că nu mai veni să ne spunem, nu? N-am încredere în Chelner. E scârbos și ne disprețuiește. Așa și trebuie. Ați văzut cum ne-a primit? Nu fi prost. Trebuie să aranja cu el. Așa e bine, să fie antipatic, să fie lumea de partea noastră. Care lume? La ora asta? Stai să vezi peste vreo oră care lume. Nebunesc după țigară. Serviți? Nu. Pepe nu mă lasă să fumez aici, ci că nu-i în personaj. Mai stăm un sfert de oră și cerem nota bine? Ce caut eu aici? Poftim? M-am gândit bine. Sunt lucruri care se fac și lucruri care nu se fac. Eu circul ăsta nu pot să-l fac. Am crezut că pot, dar nu pot. Trageți-i scuzele mele, domnule Pepe. Îmi pare rău. Vă spun eu. E foarte serios. Lasă niște bani aici. Asta n-are cum să fie mai mult decât am consumat. Asta e situația. Să vă uit verigheta. Ei, iată, uită! Ovidiu și Miruna! Ce țară mică! Câteva mese. Fantastic de bine arătați amândoi. Mai rar găsești în zilele noastre un cuplu atât de reușit. Domnul Puiuț, îmi pare rău, nu pot să merg mai departe, e sub demnitatea mea. Demnitatea ta? La banii tăi tu îți permiți să ai demnitate. Hai să spun o poveste. Prin anii 50, când eram și eu tânăr, visam să ajung mare scriitor, ca tine. Știi cât m-au costat cărgăunii ăștia? 5 ani de jilava. Tovarășii n-au apreciat manuscrisul. Acolo, la pușcărie, afli cum stă chestia cu demnitatea. O țigară la gardian, o zi de demnitate. S-au terminat țigările, mare atenție când te apleci. Domnul Puiuț, eu... Și după 5 ani, când m-au scos, și crezi că afla băiatul? Că și afară e la fel. Așa că demnitatea ta, să-ți bagi matale în poponeț, ca să nu ți bagi alții pe-a lor. Nota la masa asta!
10 ani de căsătorie și sunteți ca în prima zi. De invidiat. Domnul Spătar, Da, vă rog. nu se poate să fie că scrie aici. Ba da, domnule, faceți și dumneavoastră socoteală. Nu se poate, domnule, gândiți-vă puțin, suntem totuși în România. Cine își poate permite să achite o asemenea normă? Deci, astea sunt prețurile. La noi vin clienți care își permit. Iubite, rog mult, uite-te și tu dacă ție ți se pare normal așa ceva. Eu simt că nebunesc. E enorm, noi nu avem atâția bani. Nu există. Eu vă rog frumos să achitați. Iar eu vă rog frumos să înțelegeți că e vorba de o situație mai specială. Soția mea nu-mi venea să cred. Îmi plăcea la nebunie. Mă simțeam ca un mare actor pe scenă, în fața unui public care mă urmărea cu răsuflarea tăiată. Și nu era decât debutul. Prima seară dintr-un lung șir de reprezentații. Iubite, rog, liniștește-te, o să mă înțelegi eu cumva cu domnul. Să ne înțelegeți, domnule, n-am vorbit românește. Aveți o sumă de achitat, vă rog frumos. Am simțit eu că nu e bine să ieșim în seara asta, numai tu ai insistat să ieși. Am vrut să fie ceva mai special. V-am oferit ceva special. Ți-am cerut eu ceva special, domnule? Nu ți-am cerut nimic special. Când am cerut să consult lista, ai spus să merg pe mâna dumitare. Ei, n-am vrut decât să fac o plăcere soției mele, pentru că împlinim astăzi 10 ani de căsătorie. 10 ani de căsătorie. Dacă i-ați făcut plăcere, faceți-mi și mie plăcerea și achitați nota, da? Dar dumneata știi ce le afară soțul meu? Dar nu-i treaba mea, Dar Dudui. știi că nu și-a mai primit-o de 2 luni? Știi că Ministerul Învățământului și Educației nu mai plătește elevurile profesorilor decât cu rectificarea bugetului? Știi că se fac 10 ani de când nu ne mai permite să ieșim într-un restaurant din cauza unei politici criminale și anticulturale care își bate joc de formarea tinerilor? Nu se poate, doamne, e scandalos. 3.900.000, fără frumos. De ce nu vrei, domnule, să fii înțelegătoare? De ce nu vrei? Nu știu, căutăm împreună, găsim o soluție. Nu spăl tot, stau toată noaptea și spăl vasele, domnule. Voi să fiți sănătoși. Laura! Bagă o mulți ani trăiască pentru copiii ăștia doi. Și toate astea Miruna cu un singur scop. Să apar mâine în fața ei ca un tip cu bani, cu telefon mobil și cu o mașină de fițe. Cam asta a fost povestea. Ce zici? Ce să zic? Baftă? Să dea Dumnezeu. Da. Am ajuns. Aici stau eu. Ne vedem luni? Ne vedem luni. Un sfat practic n-ai? Ba da, nu te duc cu vergheta pe deget. Bă, până mâine la prânz ne aduci la băi. Asta e mașina ta? Ce vrei? Nimeni nu moare pe gratis. 300.000 de exemplare vândute. Unde mergem? Am rezervat o masă la Coral. Dar dacă vrei după aia, mergeți să undeva. Au! Am și portocală. Iana! Ia stai aici! Ce cretin! Iana! Iana! Noi mergem la Cool Club! Unde? La Cool Club! Diana, ce faci? Bine, te pup! Tu ce faci? M-am despărțit de Silviu, ne vedem la club? Ai tu să-mi povestești, da?
Black Magic pentru domnișoara și un whisky pentru mine. Dublu. Ai gustat de-astea afgane? Se combină cu whisky de senzație. Și cum e treaba asta cu scrisul? Fan? E meserie de meserie. Numai că trebuie să fii full de bani al penunței. Ăștia care te aburesc că îi scriu într-un blog din Berceni cu babacii pe cap și cu stomacul gol. Pasme. Mă fraierii pun botul. No, da. Trebuie să te bagi într-o stare mișto. Muzica munte. Un whisky în față. Sau muzică marfă. Ne. Muzica o faci tu pe hârtie. Ăștia care scriu pe muzică nu sunt scriitori, sunt textieri. Eu fără muzică, nicio vedere nu reușesc să scriu. Stai calmă că tu nici cu muzică nu reușești. Auzi, dar cealaltă chestie, fără muzică poți să faci? Vai, cât de porci suntem, da. Mamă, ce de lume bună! E velit, a venit simpatic. Scade seara. Un kilogeu ne-a găsit ăsta, bă. Ce faceți, băi, bulangiilor? Chiar trebuie să dau 11.000 de telefoane ca să aflu unde o puneți voi în seara asta? Păi nu-l aflu eu pe ăla care a sifonat? Cam târziu, Bulache. Noi tocmai dădeam sincer. Da? Și mai ce? Hai că în seara asta vreau deranj. Ce, ești cu ăsta mai puriu? Să cu cine vreau, te supără? La, te prind eu odată solo. Pentru? Pentru ca prietenia noastră să se transforme într-un sentiment mai puternic. Hai să treci, bătrâne. Parcă nu te-ai atacat. Să știi că așa îmi place mie, ca să mai glumesc așa. Te piși pe tine de râs, are un simț al umorului bestial. Păi da, mă, dar ce nu știai? El e șeful cu Caterinca. Da, bă, dar uite că fata nu prea apreciază cum ar trebui. Iese cu tot felul de mâhniți. Hai să-ți arăt de o poantă. Știi cum fumează miliardarii? Ca mine. Na, de pachetul. Bricheta. Spune-mi, te rog, de curiozitate, ce tarif percepi? Tarif la ce? La degajat terenul. Ce șpag ar trebui să-ți dau ca să te convingi să te culci de vreme în seara asta? Cam pe la ce oră? Cam pe la ora asta. Tariful meu 1.000.000 pe seară. Uite aici 2 milioane. Ți-am plătit în avans pentru o eventuală următoare ocazie. E o plăcere să faci afaceri cu oameni serioși. E tare, Ponta. Ești tare. E haios, moștiu, nu? Noi toți îi spunem noapte bună. Hey, gata, bătrâne, am înțeles, ești valabil. Acum ne luăm frumos la revedere. Da. Fugim acasă Așa? și țup în pat. Bine, hai, ia-ți banii înapoi. Băi, Lady, tipul ăsta tău e cam papagal, adică eu am glume cu el și îl ia pe bune. Ce glume, bă, ți-ai luat banii? Băi, Bulache, ți-ai luat banii, hai, gata, acasă. Repede, să nu țară somnul. Dar lăsați-i să stea, sărac. Da! Ce-i puișor? Stai, mă. Vrei să facem nani? Ce Ne îndurăm să plecăm. Băi, Nu, că tocmai pleca. ce vorbești, băi? Deci nu plecam nicăieri, da? Băi, sunteți chiar nașpa, mă. Sunteți nașpa. Ce dacă, mă, nu stăm, mă, și noi mai bem, mai ne râdem, mă? Din păcate am să vă rog să părăsesc clubul. De ce? Ați deranjat pe domnul. Dar cine este domnul ca să plec eu când îi se pune lui pate? Dacă nu știți, mai pune și de să nu mai făcut o carte. Da? Vă conduc la mașină, să nu e nevoie. Care o mai ieșit cu voi vreodată în viața lui. Mă piși și pe clubul vostru, băi, nașparlilor. Ce mă puneți cu mine, băi? Zi, mă, vă puneți cu mine? Vă trimit poliția economică pe cap, băi! În 2 zile puneți la cârciumă, băi! Vă bag în șomaj, băi, papagailor!
prin parterul de bujoruși care spionează. Hai, vină cu mine. Haide, nu poți să te inviți sus că s-au întors ai mei. Altfel mai fi invitat, nu? Tu ce crezi? Auzi, crezi că fratele tău, Robert, furia dacă ar afla că noi suntem împreună? De ce să se înfuie? Nu știu, e un temperament mai impulsiv, să nu înțeleagă greșit. Dar ce treabă are el? Și eu îl întreb cu cine iese? Hai, gata, du-te. Du-te. Nu mă auzi până săptămâna viitoare, sper. Nu vă vedeți decât sâmbătă? Nu poate să iasă în timpul săptămânii. E fotomodel și are obsesia asta cu somnul de frumusețe. Slavă Domnului, cred că n-aș putea să fac față dacă aș vedea-o mai des. Financiar sau... Păi, sunt cerșetor de luni până vineri și prinț în weekend. Ai mai văzut așa ceva? Nota dumneavoastră. Da, mersi. Ce să spun, e absolut delicioasă, dar mult prea scumpă. Nota? Nu, de Diana vorbesc. M-am gândit cât ar trebui să câștig ca să pot să-i fac față zilnic. Cred că dacă baza de calcul ar fi ce am cheltuit sâmbătă asta. Și nota? Da. Ce asta? Cred că e o greșeală aici. Robert! Vino puțin! Băi, dacă egalează ăștia, vă tai! Care-i treaba? Clipa să mă... să-mi trag sufletul. Ai tăi acasă? Bine? Bine. Sora ta? Ce mai facem? E ok. Apropo de sora ta, am o cunoștință, o fetiță cam de vârsta ei și vreau să fac un cadou și nu știu ce fel de cadou să fac. Și m-am gândit să-ți cer un sfat orientativ. Dianei, de exemplu, în general, cam ce i-ar face plăcere. Bă, profule, tu e o fetiță la care vrei să-i o pui. Nu. E vorba despre... Băi, dacă ai o fetiță la care vrei să-i o pui, ești papagal să-i cumperi cadouri. Du-o la tine acasă, toarnă-i pe gât un pahar de whisky și pune-o. Ce dracu, mă, profu, tot eu trebuie să te învăț. Bine, ești liber. Și nu spargem geamuri că le plătim, da? Uite, nota de la telefon și chitanța de întreținere. Să-i arăt să vadă și domnișoara câte suportăm noi din 2 pensii de mizerie.
Ah, era să uit. Am citit-o. Slabă. La mine n-am cum să o invit, ar fi o catastrofă. La hotele vulgar, la ea risc să dau de frață. Unde să o duc? Au stat una în prietenă. Am cunoștințe, toți căsătoriți. Și oricum, toți locuiesc mult sub posibilitățile mele. Auzi, tu nu vrei să mai schimbăm subiectul ăsta? De ce? Pentru că nu inviți pe cineva la restaurant să-i vorbești ori în șir despre problemele tale. Și să știi că e foarte neplăcut pentru soția ta, oricare ar fi ea. Să te audă cum îi ridici într-una slove o parașută plină de fiță, iartă. Mai ales la aniversare. Ce aniversare? 10 ani de căsnicie. Ești nebun? În fiecare seară aniversare 10 ani de căsnicie. Da, dar poate că astă seară e mai special. De ce să fie mai special? Poate că vreau eu să fie mai special. Ce să fie mai special? E ca de Poate că obicei. astă seară împlinim 10 zile. De când lucrăm împreună? De când sunt soția ta. Măcar în fața oamenilor ăstora care n-au nicio vină. Și mai scutește-mă cu pasiunea ta de tăi. Mă, pe domn, pe unde știu eu. Unde pleci? Vreau pipi. Auzi? Uneori când inviți o fată la tine, ea te întreabă unde e toaleta. Și e bine să știi unde e, ca să nu o duci din greșeală în debara. Să mai știi în care raf ții prosoape curate, cum dai drumul la muzică. Să mai ai și câteva obiecte personale împrăștiate prin cameră. Asta e simplu, doar că eu n-am la mine unde să o duc. Vorbește cu Pepe. E un tip înțelegător. Ce face? Am ajuns să sponsorizez futaiuri? Cască bine ochii. Ăsta e orașul în care trăiești. De aici se vede perfect. Mai bine decât de pe Inter. Vezi câți nimeni trec pe stradă? Milioane de nimeni. Când ai venit la mine cu fața asta de nimeni în proză, ce mi-am zis eu? Miruna cafeaua? Mi-am zis, băiatul ăsta vrea să fie cineva. Băiatul ăsta vrea să învețe o meserie. Mai vine, domnule, cafeaua aia? Există 3 meserii de bază pe lumea asta. Bogăția, sărăcia și sexul. Din oricare câștigi o pâine. Dar din dragoste și din scris, mor de foame, măi, idiotule. Mor pe gratis. Casa de pe toamne 21 e liberă, parcă. Cât de mărunt gândește. Ei, las tot ce câștigă. Nu-i cer procente. Tocmai să înțeleagă ce posibilități se deschid. Și în timpul ăsta el trăiește un sentiment curat. Parcă așa am auzit că s-a eliberat acum 2 zile. Ce? Casa de pe toamne 21. Și ce? Și înseamnă că e liberă. Acesta un complot? V-ați aliat împotriva mea? Când are nevoie? Sâmbătă? Bună sâmbătă, mai. O să analizăm în funcție de rezultate. N-aș la produs. Clienți ca și noi, cum îți permis să le vorbești? Ce vrei, doamne, să pun banii în buzunar? N-am înțeles. Ce face, domnule, nota aia? Eu pun jumătate, restul puneți voi. Nu, el e? El e, să nebunesc. Tipul ăla de acolo care l-a prins fără bani. Dar nu știam că e așa subțire la buzunar. Și nici că e însurat. Mulțumesc. Ia! Fumează ca miliardarii. Nu-ți bate joc de un om sărac. E frumos. Da, bă, ție chiar nu ți-e rușine. Bă, dar și ceva care să plece. Dă-i drumul, de ce te faci, băi? Fiască. Oh! Aici stai tu?
la casa de copii, foaie verde, fondul fare. Ia, Mă de prostele. Nu-i prea mult? mi-e milă de ei, săraci. Și? Ce n-a mers? Păi, toată ziua n-am făcut decât să explorez casa, să o pun la punct. Am mișunat în toate cotloanele. Am umplut frigiderul. Un singur detaliu mi-a scăpat. Wow! S-a prins și lumina. O secundă și o să fie și lumina. O clipă. Mi se pare mie sau tu nu prea ai chef să aprinzi lumina? Șmecherule! O secundă. Bei ceva? Știi ce-mi place cel mai mult la tine? Nu știu. Că nu te dai mare cu faptul că ai bani. Majoritatea bărbaților cu care am mai ieșit au un stil așa... Înțelegi tu, vor să arate. Ei profită de faptul că dacă ești femeie, arăți un pic mai bine, normal că n-ai cum să te îmbraci de la orice magazin. Cui nu ar place să stea cu un bărbat care să-i oferă un pic de lux? Dar să fie așa ca tine, nu mitocan. N-am dreptate? Ba da. Vrei să mergem în dormitor? Avem muzică și acolo. As the evening shadows fall, the bartender looking a bit surprised, knowing that at that same place, in happier days, I used to drink whiskey, never sit alone. Shattered dreams confuse me. Sunset nights and juice. Strange how this fast fallen night smells of blues. Love that bitch, she left me. Rezidența Fundației Filantropica. Lăsați mesajul dumneavoastră după semnalul sonor. Ungureanu la telefon. Aș dori să rezerv apartamentul pentru zilele de joi 13 și vineri 14. Sper că prețurile sunt aceleași. Sunați-mă pentru confirmare la 423 5617. A fost o greșeală. Ce faci? Nu fii aiurea. E clar că la mine zile că cineva a format numărul greșit. Cine-i capul? Ieri m-a sunat, cine crezi? Simpaticul. Și mi-a povestit că te-ar fi văzut într-un local și n-aveai bani să plătești. Cine, eu? Și erai și însurat. Doamne ferește! Sigur că n-am crezut nimic din toate astea, dar acum că m-ai adus în casa dracu știe cui mai pot să știi. Ia ascultă-mă, tu crezi pe damlagiul ăla? A cui e casa asta? A mea! E casa mea! Uite, aici trăiesc eu! Bine? Uite, asta este biroul meu. Uite, cu mașina mea de scris, cu o pagină din ultimul meu roman, cu fraza lăsată neterminată ca să nu întârzi la întâlnirea cu tine. Pastă de dinți Tomident, prosoape, dressing-ul meu cu hainele mele, albumul cu fotografii. Ce mai vrei? Telefonul tău. Poftim? Numărul tău de telefon. Nu l-am. 223 6877. Hai să sunăm la tine. Să vedem cine răspunde. Sună! Sună! Ai auzit? Sună! Alo, Ovidiu? Da? Ah, nu e acasă. Mă scuzați, o să revin eu mai târziu.
Greșeala. Măcar lasă-mă să te conduc cu mașina, te rog! Ești sigur că e a ta? Unde te duci acum în noaptea singură? Ia uite. Bravo. Pe urmă, ți-am dat telefon. Așa faceți toți. Cum vi se dau papucii, fuga la nevastă. Hai. Hai, vino. Ce? Te-ai șocat? Oricum să știi că de când lucrez cu Pepe nu mai practic. M-am reprofilat. Vii, dragule? Nu fi fraier. Pariez că habar n-ai ce e o femeie care știe meserie. Altfel nu te-ai aruncat la prostuțe de-astea cu ștaif. Domnul binevoiește să se trezească? Vă asigur, domnule, că este o zi foarte frumoasă pentru care merită să deschideți ochii. De altfel, reprezentanții caselor de editură din New York și Paris sunt deja aici și v-au adus contractele la semnat. Câte ceasuri? Sunt orele 15, domnule. Și ca de obicei vă servez micul dejun la pat. Ne așteaptă afară cu păcălețul. Berbec, aveți... Azi e duminică. Avem zi liberă. Drept care știi ce m-am gândit? Nu. Ce-ar fi să mă inviți de seară la restaurant? Super. Ca să mai rupem din monotonie, nu? Mă asculți? De data asta comandăm tot ce ne trece prin cap. Bem, mâncăm, o facem lată. Cu ce bani am spart ieri pe toți? Nu plătim nimic. Facem chetă. Și ce obținem cu asta? Nu obținem niciun leu. Dar n-ai chef și tu să te bucuri pentru o seară de toate bunătățile alea care sunt trecute pe notele noastre de plată? Șampanie Franța, salată de fructe de mare, Chateaubriand flambé, Gustărică rece, mușchiuleț, păstrăvior, 2 cafeluțe plus desertul, face fix 2.754.000 mișoare. Radu, Mircea și Alin sunt invitați pe scenă la karaoke! Vă rog să ne iertați, n-avem atâția bani la noi. N-am auzit bine. Nu știam că e atât de scump. N-am auzit bine. Vă lăsăm un act, un buletin, un ceva și vine mâine la 11 seara și plătesc. Lasă vrăjeala că mai cunoaștem. Banii jos. Și karaoke continuă! Poate ești dat căsătorii și... Nu, avem o soluție. Ce să las? Facem în tranșe, uite, buletinul. Domn care ne-a solicitat o melodie celebră. Puțină, spune, da, buletinul.
end is near, and so I'll face the final curtain. My friend, I'll make it clear. State my case. Stai puțin să discutăm. Acolo te duc. La discuție, dar discutăm amândoi. Auzi, îmi place. Hai să ne înțelegem ca oamenii. De ce ești, mă, nemernic? Cum, mă, nemernicule, să plătesc eu din buzunar? Zi-mă, să plătesc eu din buzunar? Zi-mă, nenorocitule, eu, mă, să plătesc din buzunar? Stai să-ți mai dau o porție. Mai vrei? Mai vrei? Puteai să zâmbești și tu puțin. Da, s-a ocupat prea mult de ei și prea puțin de guriță. Altfel, lucru temeinic. Crezi că mămica lui l-ar mai recunoaște? Soții Popescu? Păi da, trebuie să fii simbolul românului de rând. Chiar nu-mi recunoști stilul? Nu este natura dumitare. Când ești mărunt. Nici Miorița n-a însemnat-o. Cât ți-au picat de fraieri în povestea asta? Unul singur, nu? Un singur fraier, nu-i așa, Miruna? Scumpa mea, frumoasa mea, mustăcioara mea. Vrei să ne lași o clipă singuri? Te rog. Nu. E da, pisui, nevastă te în combinație. Zici cine altcineva? Chiar nervă. Evident, și mai cine? Vocea de pe robot? Sâmbătă noaptea? În Gureanu. Bingo! Ai câștigat un televizor color. Nu glumesc. Mâine seara apareți în direct la televizor. Cine? Cum cine? Voi, dragă, soții Popescu. Față în față cu poporul. La Pro TV. Nu conta pe mine. Incredibil. Cum, nu mai mișcă nimic în carcasa asta? S-a încetat activitatea? Grevă generală? Alo? E cineva acasă? Domnule Puliuț, colaborarea noastră a încetat din acest moment. Zoro, nu te înțeleg. Avem mult de lucru. Trebuie să pregătim emisiunea de mâine. Am antrenat 2 săptămâni să ajungem la etapa asta. Sunt mulți bani în joc. Nu-ți imaginezi. Dar nu este principalul. Principalul este că vom crea o capodoperă. Nu simți un fior la cuvântul ăsta, scriitorule? Capodoperă. Cred că mă confundați. Să punem lucrurile la punct. Mine nu mă cheamă Popescu, domnișoara aici de față nu este soția mea. Nu sunt nici măcar scriitor, deși mi-ar fi plăcut să fiu. Nu sunt decât un profesor de liceu care trebuie să predea elevilor săi capodoperele literaturii române. Dacă cineva își permite cel mai mic comentariu despre cum arăt, rămâne fără telefonul mobil. V-am avertizat. Scoateți o foaie de hârtie, extemporat. Robert Dobrovicescu nu e prezent? Nu, lipsește de câteva zile. De ce? Putem sta puțin de vorbă? Ok. Sentimentul patriotic în poezia pașoptistă. Și lucrăm în liniște, s-a înțeles? Vă ascult. Avem o rugăminte la dumneata. Dacă în următoarele zile elevul ăsta apare pe la cursuri, transmite un mesaj din partea noastră. Din partea dumneavoastră, adică... Nu contează, zicem că l-a căutat 2 cetățeni. Exact. Important e mesajul. Deci reține. Baronul e supărat rău de tot. Vrea plata în 3 zile. Dacă băiatul ăsta nu apare în 3 zile cu banul în dinți și scuze, viața e complexă și are multe aspecte. N-am înțeles nimic. Nu am înțeles nimic. Rândul tău. Domnule, băiatul ăsta a bușit o mașină nouă-nouță care nu era a lui. Domnul a cuit mașină, e foarte supărat. Foarte supărat, ăsta e mesajul. Dânsul vrea banul pe stricăciuni și ne-a rugat pe noi să vorbim cu băiatul și să-l convingem.
Dacă băiatul nu înțelege de vorbă bună, poate să se ducă și la Vladivostok, noi totul găsim. Și atunci e mai rău. Câți bani datorează? Știe el. Important e să se gândească foarte bine că viața e complexă și are multe aspecte. E băiat tânăr și ar fi păcat de el să ajungă, Doamne ferește, film pe viață. Sau chiar mai rău. Doamne ferește. Totuși, despre ce sumă e vorba? 3.000 de parați. Nu suma contează. Yes. Băi, gata! Primul care respiră ia un bab între ochi. Băi, ce? Ce e aici? Ne batem în joc de școală? Toată lumea scrie compunere. Apropo, pe matale, cine te-a aranjat așa? Nimeni. Nu, că dacă te-a aranjat unul și ai boală pe el, ce-i face Mirfi? Poate prind pe vreunul când încearcă să copieze. $3.000. Bucescu, mobilul. Florin Călinescu vă aduce chestiunea zilei, talk show-ul începutului de mileniu. Astă seară, invitat surpriză. Bună seara tuturor, sunt Florin Călinescu și trebuie să vă spun că sunt dezgustat. Mersilă. Am trezit dis de dimineață, am început să caut tema dezbaterii de astăzi și mi-am dat seama că mi-e silă. Da, mi-e silă. M-am săturat de politicieni și de politicianism, de fraze goare din Parlament, de scandalurile din viața noastră politică. Vreau să știu, unde este omul simplu cu problemele lui adevărate? Unde sunteți dumneavoastră, cei din fața televizoarelor? Vom cunoaște doi dintre acei truditori anonimi care plătesc și ei din buzunar, ca și dumneavoastră, ca și mine, nota de plată a tranziției. Și chiar despre o notă de plată va fi vorba în povestea lor. Doamnelor și domnilor, în dreapta mea se află soții Ovidiu și Miruna Popescu. Iar în stânga mea se află domnul Gheorghe Stănete, ospătar la restaurantul Karaoke, care ne va spune ce s-a întâmplat. Bună seara. Bună seara. Domnule Stănete, vă rog să ne povestiți, așa cu cuvintele dumneavoastră, incidentul la care ați luat parte acum 2 zile. Păi, dânsii a venit la restaurant, a făcut consumație toată seara și la sfârșit n-a vrut să plătească. În baza, la pretextul că n-are bani. Păi, eu nu pot să mă duc la patron cu o notă de 2 milioane neachitată. Mă dă afară. Și atunci ce ați făcut? L-am atins un pic pe dânsul. Vă rog o cameră pe domnul Popescu. Asta numiți dumneavoastră un pic? La început un pic. Mai târziu ne-am încins. Înainte să dau cuvântul soților Popescu pentru a afla mai multe despre ei, aș vrea să vă anunț numărul de telefon la care puteți interveni cu întrebările și comentariile dumneavoastră. Vă rog să notați. Pentru cei din provincie cu 01 în față, 2134536, repet, 2134536. ProTV, chestiunea zilei, vă ascult. Deci în seara aceea aniversați 10 ani de la căsătorie. Da, da, soțul meu pusese câțiva bani deoparte pentru ocazia asta și eu am insistat să ieșim. Știți, în general nu ne permitem. Care e venitul dumneavoastră lunar? Păi împreună câștigăm 3 milioane de lei. Unde vă se plătesc telefonul? 65 de ani de viață, n-am pierdut nimic. Asta e mâna ta. Ce ai făcut cu ochelarii ei mei? Când am împlinit 40 de ani de căsnicie, mai ții minte? M-ai trimis să spăl ciorapii și tu ai adormit în fotoliul la Colombo. Gura, aștept să intru în emisie. Mi-am dorit foarte mult. Dar din păcate... Vino să vezi. Altfel mari ambiții n-am avut. Bine, ne-ar fi plăcut să trăim un picuț mai bine. Ronca, o vezi pe Gagica asta? Nu era cu ăsta bandajatul de lângă ea la mămălicuța când avea bani să plătească? Nici mie să mor eu! Povestiți-ne cum ați cunoscut. Mi-a scris o poezie. Eram în tramvai, era foarte, foarte aglomerat. El mi-a strecurat un bilețel în poșetă. L-am găsit abia când a trebuit să caut banii pentru amendă, că nu aveam bilet.
De atunci îl păstrez. Surâsul fetei din tramvai m-a fermecat definitiv. Am încă o dramă la activ, exact ca domnul Ion Susai. Cine era domnul Ion Susai? Un prieten de-al meu. N-aveți cum să știți. Florine, putem lua apeluri. Sunt anunțat în căști că avem o legătură telefonică, da? Alo? Bună seara dumneavoastră și invitațiilor dumneavoastră. Bună seara. Numele meu este Pavel Puiuț și reprezint Fundația Filantropica. Am citit articolul care a apărut în presa scrisă și am fost profund impresionat. Acești doi oameni nu sunt niște boschetari. Ei muncesc, au fiecare un serviciu, câștigă un salariu. Și iată că societatea noastră nu le acordă, nu zic un trai decent, dar nici măcar un minim de respect. De acord cu dumneavoastră, domnule Puiuț. Aveți o întrebare pentru vreunul din invitați? Am un anunț. Azi dimineață, fundația pe care o conduc a deschis un cont pe numele soților Popescu. Contul este înregistrat la Banca Română pentru Prosperitate. Noi le-am virat deja o sumă modestă, dar am dorit, dacă se poate, să afișați pe ecran numărul acestui cont, pentru că și alte persoane fizice sau juridice se poate ajuta această familie. Domnule Puiuț, spuneți numărul și regia o să-l afișeze pe ecran. Numărul este 0, 0, 2, 4, 3... Da! 7, Acum! 4, Acum e! 0, 0, 1... Nu văd nimic. Avem acum un alt apel telefonic. Domnul Gorea din București, mă ascultăm? Alo, se aude? Da, vă auzim foarte bine. Domnul Călinescu, bună seara dumneavoastră și invitațiilor dumneavoastră. Bună seara, vă ascultăm. Da. Aș avea și eu să vă pun întrebare, domnul Călinescu. Și anume, ce păzește, domnule Ministerul Muncii? A promis că se măresc pensiile. Pe cât se măresc? Că noi n-am văzut nimic. Domnul Gorea, dumneavoastră urmăriți ce discutăm noi aici de o oră? Păi sigur că urmăresc. Dar dumneavoastră i-ați invitat pe tinerii ăștia care ce fac? Se duc la restaurant. Și nu se gândește că mai sunt și oameni bătrâni care trăiesc în pensii de mizerie. Domnul Gorea, eu vă mulțumesc pentru intervenție. Acum sunt anunțat încă și că mai avem încă o legătură. Domnul Fotică din București, da? Da, alo, bună seara, domnul Călinescu. Eu vreau să vă zic că ăștia doi vă trag în piept, domnule. Bună seara, vă rog frumos să fiți mai cuvincios și să puneți întrebarea, da? Păi stați un pic să vă spun eu care-i treaba, că pe țepare ăștia doi i-am văzut eu joia trecută la mămăliguța pe terasă și tot așa n-avea bani să plătească. Am plătit clienții pentru ei. Am dat și eu că mi s-a făcut milă. Vă spun eu, domnul Florin, v-a luat de fraier. Aici ești menul. Iată un telespectator care vă duce ascultație cât se poate de serioasă, puteți să-i răspundeți? Dar e absurd. Cum își poate imagina? E o minciună ordinară, domnule. N-am lucrat niciodată la mămăliguța. Nu, eu sunt convinsă că e vorba de o confuzie. Ba, eu cred că nu. Se pare că acest domn, într-adevăr, ne-a văzut în mai multe locuri. N-are niciun rost să ne mai ascundem. Poate ne povestiți și alte lucruri. Poate că într-o altă seară, nu știu, m-am dat afară dintr-un local în mod abuziv, cu bodyguards-ii. Exact, ai făcut circotecă la Cool Club. Cool Club? Extraordinar. Vă dați seama, domnul Călinescu, Cool Club, ce zone frecventez. Încă puțin și o să aflăm că am fost văzuți pe Coasta de Azur sau, eu știu, la securitate, pe vremea răposatului. De ce nu? Îi mai iese un banc drăguț la telefon cu prietenii, nu? Mai râdem. Nu e niciun banc, e pe bune, domnul Florin. Sunteți în grup, nu așa? S-aud voci și muzică. Da, și care e problema? Am și o întrebare pentru dumneavoastră, domnule. Cu ce mijloc de transport ați venit în ziua respectivă? Parcă joi, nu? La localul de unde ziceți că ne-ați văzut. Cu mașina personală. Mașina personală. Ce profesie aveți? Sunt student. Și ce studiați, vă rog? Deci sunt student la o facultate particulară. Bun. Acum, am să vă arăt ceva. Și aș vrea, dacă se poate, domnul Călinescu, să se vadă bine. Și să se filmeze ca să se vadă mai de aproape. Pot să pariez că domnul student habar n-are nici cât costă, nici cum se folosește acest obiect. Țineți pariu? De ce nu? Mi se pare chiar interesant. Domnule Fotică? Da. Dacă mai sunteți la aparat. Da. Chiar așa, spuneți și mie, domnule, cât mai costă un bilet de tramvai? Eu n-am mai fost de... nu mai știu când. Haideți, domnul Florin, la valoarea dumneavoastră. Nu vedeți că a început să bată câmpii? Apropo de bătut câmpii, domnule,
În loc să vă pierdeți vremea cu povești științifico-fantastice ieftine, ați face mai bine să luați din când în când tramvaiul sau troleibuzul, măcar o dată pe an, din curiozitate. Ați vedea un pic de viață adevărată și poate că v-ar mai trece pofta să faceți glume proaste la televiziune. Nu vă bate joc de ce nu cunoașteți, domnule student. Dacă tot ați avut noroc de părinți care îți vă țină în puf, încercați să fiți mai modest. Dacă se poate. Mic de adăugat, luăm o pauză publicitară. Doriți să depuneți? Nu, aș vrea să retrag echivalentul $3.000. Asta face la cursul zilei de azi 90.540.000 de lei. Dați-mi, vă rog, parola. Parola? Da, contul dumneavoastră nu are titular. E un cont cu parolă. Nu puteți retrage numerar fără parolă. Nu se poate să iei ultimul galben al unui sărac. Dar ce vedeai tu că sunt eu, mă, supă populară? Nu se poate! Puișor, că nu știe cum e versul. Noțiunea de drepturi de autor nu spune nimic? Dacă mi-ați cerut să fac circ la televiziune, puneați altfel problema. Posibil. Și tu când ai venit prima oară la mine, aveai pretenții mai modeste. Băieți, am muncit și nopți. Și-am muncit și nopți. Păi s-a muncit și zile. Nu faci și puțin, da, și tu ceva. Și dacă mă duc la poliție și povestesc tot? E mai să trăieți. Ce spui, mă? E puișor, nu știi, săracul. Decât să ne certăm, hai mai bine un cântec vesel să cântăm. Bagă! S-a muncit și zile, pentru tine, draga mea. Și-am muncit și nouă. Dați-mi $3.000, cum frumos. $3.000? Așa îmi cer tu mie $3.000 după cât te-am învățat? Dați-mi. Vă rog, am nevoie. Are nevoie. Te las corigent, domnule profesor. Pune mâna și revezi materia din urmă. Vino la mine și impresionează-mă, emoționează-mă, stoarce-mă o lacrimă. Vorbește-mi de săraca fetiță cu chibrituri pe care vrei să o ajuți. Ce îi lipsește ei? O blăniță, un apartamențel. Mâna întinsă care nu spune o poveste nu primește pomană. Fii profesionist, ce dracu! Popescu. Popescu. Ce-ai pățit? Nu te gândi la nicio obligație. Ce e asta? Pentru Robert. Știi că are nevoie. Dar te rog frumos să nu-i spui că e de la mine. Să știi că băiatul ăsta e un golan. Nu merită să-l ajuți. Mai bine lasă-l să se descurce singur. Cum să se descurce nenorocit? Eu am vrut să-ți spun totuși, să nu-ți pară rău mai târziu. Acum trebuie să plec. Mai ții minte unde locuiesc, nu? De? Vino la mine pe la 9. Etaj 6, apartament 46. Am să te aștept. Mama! Hai, a dormit îmbrăcat. La ce oră ți-am spus să mă scoli? La 8, dar dormeai așa frumos. Te-a sunat un domn, Puiuț, a zis să-l cauți.
Pentru domnișoara Diana, da. A plecat mai devreme. Au plecat pe la 7. Rex, stai cu mine, Rex. O cauți pe tanti care apare la televizor? Nu știți cum de a plecat, mama? Doamnident, oriunde. Nu știu, drăguță, decât că avea cu valiză și se grăbea. Dar dumneata cine ești? Cine ești? Hai să ești. Mai zi una că îmi place. Fetițele se arată la șosea, fiind plimbate în mașini străine, dar ele tot iubește țara sa. Chiar și plimbate în mașini străine. Divin. Mai zi o dată pe asta, că vreau să o învăț. Vreau să zic ceva. Dacă sunteți cu mine, dușmanii mor, că ne descurcăm mai bine. Eu când mă droc acum marihuana, tu mâncai pâine cu țara. Spătură ceva, 12-13 ani, te simți în stare? Robert? Ce cauți aici? Mă ascund. Hai că s-a rezolvat, du-te acasă. Ce să se rezolve, prof? Cu banii. S-a făcut rost de ei. Hai să mor. Zi mersi că ai scăpat ușor. Du-te acasă și caut-o pe Diana. Diana? Da, Diana, soră ta. Hai că ești dus rău de tot. Eu n-am nicio soră, prof. Sigur că nu. O fi fost soră mea care vine la școala cu 2 săptămâni. Aia. Aia nu era sora mea, prof. Era o fetiță de prin cartier. E și eu să meargă așa la vrăjeală. Robert? Nu mă poți ajuta cu vreo $3.000, nu-i așa? Nu prea, prof. Hai să râzi, nici o pe tine. Știi, Robert? Sunt o mulțime de oameni pe lumea asta pentru care nu merită să miști niciun deget. Tu ești în capul listei. Până și recuperatorii ai tăi sunt mai simpatici decât tine. Și atunci, de ce m-am băgat eu în căcat într-o pielea ta? Hai să mergem. Trebuie să dormi. Te duc la o prietenă unde nu o să te găsesc în nimeni. Măcar până mâine. Aici veteranul, l-am reperat. Era la gară și a luat un cristal. Rămâneți aici? Vă costă 50.000. Dispari. Ce vreți?
L-am adus domn Pepe. Unde umbli, mă, băiatule? Femeia asta nu știa ce să creadă, săraca. Iubi, mi-ai dat niște emoții. Pe unde ai fost? Nu pot să cred. Tu ai băut? Ce mă fac? Lasă-l în fiecare zi câștigă omul atâția bani. O fi băut și el în par cu prietenii. El care nici nu lasă-l așa, nu-l aranja, că arată foarte bine. Hai, du-te. Spuneți-ne, vă rog, ce sentimente ați avut în fața acestei solidarități? Ce aveți decât să faceți cu banii? Spune și nouă, vă rog frumos, ce reacție cum v-ați făcut? Cum v-ați simțit? Vă rog tot odată, vă rog pe rând. Bine, poate vă răspundeți dumneavoastră. Ce veți face cu banii? Sunt fericit pentru acești tineri. Noi la fundație pornim de la ideea că dacă poți ajuta concret un om într-o situație anume, e mai eficace decât să împarți semințe la 200 de mii. Iertați-ne, dincolo e prea mare aglomerație. Scuzați, domnul Popescu, haideți să facem o poză cu doamna. Haideți să facem o poză. Toată lumea așteaptă. Haideți să facem o poză cu doamna. Și eu zic să Cred că ajunge pentru astă seară. Să lăsăm și pe ei să respire. Vă mulțumim tuturor și succes! Vă așteptăm oricând! Asta e tot. O iau și eu spre casă. Sper că aveți tot ce vă trebuie. Domnul Popescu, cred că e inutil să spun că mi-ești dator. Nu moral, material. $3.000. Nu vă deranjați, știu drumul. Și-am muncit și nopți, și-am muncit și zile. E târziu. Dorim și noi la culcare. Lasă că strângem mâine pe aici. La ce oră te trezești mâine? La 8, la 9 trebuie să fiu la ore. Să mă scol și pe mine să-ți fac ceva de mâncare. Noi nevoie am fier singur câteva ouă. Da. Iube, te rog, nu astă seară. Sunt foarte obosită. Te superi? Nu mă supăr. Eu o să trec dincolo, poate izbute să scriu ceva. Dacă ațipesc, eu stingi tu televizorul? Cel mai deștept câștigă. LG GoldenEye. Iubi, tu-ți dai seama? 10 ani. LG Electronics. S-au dus de parcă ar fi fost câteva zile. Ok. Ce avem noi aici? Urcă!
De ce? Puști cordit, vânat de recuperatori. Decât să fure, mai bine cere. Hai! E milă de jigodia asta mică și stricată, de scursura asta, de gunoiul ăsta de cartier. Bă, tu pe mine nu mă... Ura căciocos! E milă, v-am luat banii. Poate să-i ceri florii să râdă când calci peste ea. Nu se poate să stropezi drumul vieții cu lacrima mea. Nu se poate, nu e drept să-i ultimul galben al unui sărac făcuse comoara, să-i orbului bățul ce-l poartă privea, sau țiganului să-i spargi ioara. Nu se poate să ia altcineva tot ce aveam eu mai bun. Nu se poate gândul cel mai curat să n-am cui să-i mai spun. Nu se poate. Spune-i că deși mi-a luat tot, îi dau tot ce mai vrea, fiindcă totul nu înseamnă nimic, nici așa. Să-mi lași deznădejdea drept ultim popas și să nu fii cu mine în ultimul ceas.